Bun găsit! Bruxismul sau scrâșnirea involuntară a dinților este un obicei nesănătos care poate duce la diferite afecțiuni orale și poate provoca dureri de cap și de maxilar. Haideți să aflăm care sunt cauzele bruxismului și care sunt tratamentele pe care le putem urma. Bruxismul este o afecțiune care presupune frecarea sau încleștarea dinților, care apare fie în timpul nopții, atunci se numește bruxism nocturn, fie în timpul zilei și acela ar fi bruxismul diurn. De cele mai multe ori, bruxismul apare din cauza stresului acumulat și a anxietății eventual. Poate să aibă ca și cauză o malocluzie, dinții să nu fie corect aliniați. O altă cauză ar putea fi permutarea dentară, schimbarea dinților de lapte cu cei permanenți, eventual odihna insuficientă și poate chiar și consumul de cofeină sau substanțe de genul acesta înainte de somn. De cele mai multe ori, scrâșnitul dinților presupune frecarea dinților sau chiar doar încleștarea lor, fapt care generează niște leziuni la nivelul smalțului. Smalțul se tocește și apar eventual și mici fracturi sau fisuri ale smalțului, ceea ce presupune că dintele devine mai fragil și mai permeabil la eventuale procese carioase. Primul și cel mai popular remediu pentru scrâșnitul din dinți ar fi purtarea unei gutiere, care reprezintă un mulaj transparent care se adaptează perfect pe dinți și care elimină contactul dintre ei pe timpul nopții, ceea ce face ca scrâșnitul să nu mai afecteze efectiv smalțul, ci să fie protejat astfel. Un alt remediu ar fi să înlăturăm și să minimizăm stresul pe cât posibil, să evităm consumul de băuturi care conțin cofeină înainte de somn, pentru că asta ar putea să amplifice un pic efectele și manifestarea bruxismului.